Vlog cu și despre Aricel, despre Spikey. Spikey zâmbește la cameră. Am primit câteva întrebări pe Instagram despre gemotocul ăsta mic cu țepi. Și în videoul ăsta o să vorbim un pic despre el și o să răspundem la întrebări. Spikey e un pic agitat, l-am trezit acum ca să filmăm vlogul. Prima întrebare pentru Spikey, nu pentru Spikey. Prima întrebare zice așa: câți dinți are un arici? Bineînțeles, o întrebare de la un viitor medic dentist pentru un viitor medic dentist. Ei bine, Spikey, hai să-ți numărăm dinții. Hai, Spikey, să-ți numărăm dinții. Spikey, Spikey. Nu, glumesc, nicio șansă. Am căutat pe net, bineînțeles că habar n-am. Zice că au 44 de dinți. Și îs adorabil, vi-aș arăta. Poate reușesc. Sau poate nu. E foarte agitat acum. Următoarea întrebare, de fapt, următoarele 3 întrebări de la aceeași persoană zic așa. În primul rând, de unde o ai? E un el. După ce mă uitam pe Instagram la secțiunea de Reels-uri doar la videoclipuri cu aricei și erau adorabili și trimiteam la cine apucam videoclipuri cu aricei, ei bine, în cele din urmă am primit cadou și eu. Deci, da, l-am primit cadou. La aceeași persoană mă întreabă dacă are cușcă și ce îi dau de mâncare. Hai să facem turul căsuței lui Spikey. Doamne, dar ce agitat ești în seara asta. M-am trezit. El doarme ziua, toată ziua doarme și îi trează activ noaptea undeva după ora 12 până dimineața pe la 6 și în rest doarme. Dar bineînțeles că eu îl mai trezesc ca să mă joc el, că eu atât de drăguț. Următoarea întrebare zice... Nu. Următoarea chestie au fost 2 inimioare. Așa-i! Uitați-vă la el, ce gemotoc cu blondă și spin drăguț. Cum să nu-l iubești? E absolut... Așa, și cu turul căsuței lui Spikey răspundem și la întrebarea unde doarme și îl ții în cușcă. Hashtag crazy arici. Da, este un arici foarte crazy, seamănă cu mine. Da. Ok, da. Bun, cât mai trăiește? Ei bine, pe Spikey când l-am primit, adică acum vreo 3 săptămâni aproape, avea 5 luni. Ok, Spikey. Și în general un arici, din ăsta e un arici pitic african. Cum e de bine îngrijit? 5, 6 ani, 7... Am citit pe net că sunt arici care ajung la 10 ani, dar în general 7 ani, să zicem, o medie. Cineva întreabă dacă mușcă tare. Ei bine, nu știu dacă se vede pe cameră, dar uneori, da, el aricii nu mușcă de fel, dar mai sunt arici
cum este acesta în cauză, care, da, despre cum e vorba, mușcă. Te prind așa de deget, uneori de mână, de ce apucă și... ce să zic, te doare un pic, dar e atât de drăguț și efectiv și când te mușcă, e drăguț, n-ai cum să te superi pe el sau ceva. Spike. Cineva întreabă dacă îi cumpărat sau găsit. Îi cumpărat, am zis și mai devreme. Nu pot fi găsiți genul ăsta de arici. Asta e un arici pitic african și e un arici specific de casă, nu trăiește în natură. Mai ales că are nevoie de peste 25 de grade ca să îi fie ok. Și da, rasa asta de arici nu o găsiți. Aricii ăia care poate îi mai vedeți pe afară, prin curte sau așa, ăia sunt arici europeni și ăia n-ai voie să-i ții în casă, e ilegal, gen. Dar ariciul pitic african este special un arici pentru deținut în casă, de companie. Și ultima întrebare zice dacă e greu de îngrijit. Păi, având în vedere că el dorme cam toată ziua, nu face prea multe, mănâncă și se dă în rotiță toată noaptea. Deci, cam asta face un arici. El așa nu e o rasă de animal care să fie așa bolnăvicios sau ceva. Eu am fost cu Spikey la veterinar ca să îi fac o deparazitare și, din câte am înțeles, nici nu mai e cazul pentru altele, pentru că nu îl țin afară și ar trebui să fie bine. Deci, băiță din când în când, dar mai rar. Ce îi dau de mâncare? Ei bine, mănâncă bobițe pentru pisici și viermi uscați și tot felul de insecte. Și mănâncă și viermi adevărați, dacă îi dai vii, chiar mănâncă. Avem aici cutiuța cu viermi, insecte și alte chestii uscate, care la Spikey îi plac tare mult. Deci dacă doriți să vă luați un animal de companie, eu încurajez să vă luați un arici, mai ales că nu e așa de des întâlnit. E foarte drăguț, deși la început, în primele câteva săptămâni, o să fie, nu o să fie prea prietenos, o să se facă game aproape tot timpul. Scoate niște sunete foarte interesante atunci când se sperie sau când e nervos. Pufăie, pâsâie, face în toate felurile, dar e adorabil, efectiv. Așa-i Spikey. Nu, ok, în mare ăsta a fost și videoul cu Spikey, cu câteva informații așa basic. Dacă mai aveți întrebări, vă rog să le lăsați în secțiunea de comentarii și mai facem și alte videouri dacă vreți cu gemutocul ăsta care acum e foarte agitat, așa este? Da?